poate plânge niciodată Guardiola că nu și-a construit un lot suficient de mare sau de puternic. Mingea este acum în banda dreaptă la Bernardo Silva. Greșită pasa acestuia, dar vedem United nici nu putem spune că recuperează mingea, pentru că de fiecare dată când pierde posesia City e vorba doar de câteva secunde până când elfii lui Guardiola sunt din nou cu piciorul pe minge. United are o abordare asemănătoare cu acel meci împotriva lui Liverpool. Să nu uităm, United a dat lovitura în sfertul de finală cu Liverpool în condițiile în care cormoranii erau pe val în acel moment. Neînțelegere între Foden și Gvardiol. United nu cred că își permite deocamdată să facă un pas foarte mare în față. Mă întrebai înainte de start de când nu s-a mai întâmplat ca o echipă să facă dublu event. O altă premieră, după ce pare ciudat să ai 4 titluri de campioană la rând și să fie ceva nemaipomenit. Dar în Anglia, de asta englezii se referă la alte campionate ca fiind Farmers League. S-a spus despre Bundesliga asta, că bătea mereu Bayern. Despre Serie A câștiga mereu Juventus. În Franța, mereu Parisul. În Spania, de obicei Realul. Deci, Anglia devine Farmers League, dacă e să luăm această expresie a britanicilor, pentru că întotdeauna câștigă City, are 6 din ultimele 7, dincolo de 4 consecutive. Ei bine, nimeni în istorie n-a făcut 2 eventuri la rând. Deci a fost eventul, respectiv tripla în sezonul precedent, acum s-a luat campionatul și City pleacă cu prima șansă în finala cu Manchester United. Tripla istorică a fost egalată, tripla lui United din 99, FA Cup, Premier League, Champions League. Da, ar fi fost prea de tot să fie 2 triple la rând pentru City. Oricum, Guardiola spunea în această săptămână, după titlul câștigat, I'm done, am făcut tot, nu mai am ce să câștig aici, dar mai am contract un an, n-am ce face. Părea cumva că și anunță plecarea după ce Klopp a părăsit-o pe Liverpool. Se pare că ar urma ultimul sezon al lui Guardiola pe banca lui City. Probabil ultimul asalt pentru o nouă ligă și evident un nou Premier League, 5 la rând. Într-adevăr, pare că n-ar mai avea obiectiv Guardiola și 4 la rând e ceva incredibil. Și e clar că ar avea nevoie și de o altă provocare managerul spaniol, despre care s-a vorbit că ar fi tentat și de o echipă națională, dar parcă ar fi cam de vreme totuși pentru Guardiola. Mai sunt destule de cucerit în fotbal. Reîncepe jocul de pas al lui City, primește Stones, Bernardo Silva și aceleași trasee. Da, ideile lui Guardiola încep să semene cu ale lui Muhammad Ali, care a spus că nu prea mai are pe cine să bată și că ar trebui să facă o pauză, dar există întotdeauna provocări. City a reușit să-și facă singură viața ușoară din mai multe puncte de vedere. Poate să vedem și acele tricouri ale fanilor, fanii lui United, mă rog, fanii altor cluburi au venit cu cifra 153, parcă, nu? Vorbim de capetele de acuzare de încălcarea fair play-ului financiar, pentru că Chelsea și City au scăpat nepedepsite. Deci au fost și elemente, să spunem, care au contribuit la un sezon cât se poate de liniștit pentru Guardiola. Pentru Ten Hag, United a avut cele mai multe accidentări, am văzut un clasament 8-a, cele mai puține Arsenal, Fulham și City. Fulham și-a atins obiectivul, era nou promovată, termina pe la jumătatea clasamentului, iar Arsenal și City s-au luptat la titlul. Nu, între 2 adversari, foarte bună frâna, continuarea cu Rashford, să vedem preluarea, nu e bună. Walker e acolo, periculoasă pasa lui Walker, McTominay la pând, a sărit Bruno, Amrabat, nu are niciun fel de eficiență acolo și Gvardiol calmează jocul. Îmi pare un pic City că nu mai are încrederea din sezonul trecut. De ce spun asta? Și în aceste 20 de minute... Bruno! Și este o intrare tare a lui Kovacic. Să vedem, fanii lui United sperau într-un penalti. Vedem contraatacul cu Bernardo Silva, minge pe jos la Holland. A plecat Foden, atac excepțional din partea lui Dalot. Se dă fault.
poate să se dea și cartonaș. Era o fază clară de gol acolo. City venea nestingerită spre poartă și se întoarce Madley pentru că a fost mai devreme un atac. A fost acea căzătură periculoasă a lui Walker. Spunea mai devreme, City pare că nu mai are încredere în ceea ce a arătat în sezonul trecut, pentru că aceste prime 20 de minute din meciul ar putea fi penalti aici, să știi. Nu știu dacă a atins, nu se vede momentul în care atinge mingea Bruno Fernandes. Dacă atinge mingea, da, dar pare să fie totuși Kovacic acolo. A întârziat, nu știu, o sutime de secundă, dar iată ce se întâmplă când te joci cu pase în care United, bineînțeles că nu are o încredere grozavă în forțele proprii. Dacă își capătă, nu știu, 30% din încredere, ar putea să-i pună probleme la un moment dat lui City. Da, păi asta încercam să spun mai devreme, dar a intervenit acea ocazie a lui United. City nu a atacat aproape deloc frontal până acum, 20 de minute. Seamănă foarte mult acest start de meci cu ceea ce a jucat City în returul sferturilor din Champions League cu Real Madrid. Atunci City a fost tot timpul în expectativă, nu a vrut să forțeze, pentru că atunci când a făcut-o, Realul a lovit pe contraatac, a marcat, iar apoi City a stat cu această teamă de a nu primi gol pe contraatac. Așa pare să fie și în această partidă, în acest duel, pentru că City, deși a avut posesia până acum și a ținut mingea foarte departe de poarta ei, vedem de fiecare dată când United ajunge în zona careului, creează pericol, fie că City de multe ori își face singur aceste probleme, cum s-a întâmplat mai devreme, fie că o minge lungă către Rashford poate fi excelent Garnacho în duel jucată. cu Ake, a reușit pătrunderea în careu și până la urmă protejează bine jucătorul olandez. Suntem la jumătatea primei reprize. Trebuie să ne uităm la combinațiile celor de la Manchester United, pentru că sunt extrem de rare, sunt, să spunem, foarte puține. Nu o să avem un joc de posesie susținut al lui United și, bineînțeles, echipa va încerca să joace foarte, foarte liber. Momentul în care a fost anunțat numele lui Michael Oliver ca arbitru VAR, fanii lui United au început să huiduie. Acum nu suntem siguri că e vorba de sistemul VAR în sine sau de Michael Oliver. A asemănat un pic cu povestea cu românii și Urs Maier. Mulți de la United uită că Oliver a fost și înger, nu numai demon pentru United. Dar apropo de VAR, pe 6 iunie este o adunare generală Premier League în care se va discuta, se va supune la vot scoaterea sistemului VAR din Premier League. Deci nici mai mult, nici mai puțin decât eradicarea acestui sistem. Suedezii au făcut-o deja, au scos VAR-ul. Regulamentul în Premier League spune că trebuie să fie 2/3 din voturi, deci 14 din 20 ar trebui să fie întrunite. Între noi, fie vorba, nu se va întâmpla asta, dar faptul că a ajuns să se discute scoaterea VAR-ului din fotbalul britanic, din fotbalul Premier League, este o chestiune foarte, foarte importantă. Au fost foarte multe gafe greu de explicat și nu e o surpriză atât de mare că s-a ajuns aici. Gândește-te câte au fost eradicate de VAR, câte greșeli s-au petrecut. Arbitrii, într-adevăr, nu mai sunt atenți știind că au un om în camera de arbitraj video. În sfârșit, despre Oliver să spunem că a fost VAR-ul de la semifinala cu Coventry, în care Coventry a marcat în ultimul minut al prelungirilor golul calificării anulat de VAR. Foarte bună pătrunderea lui Kovacic pe culoar. Kovacic în zona centrală. Apare Meinu, care își permite și un dribbling în fața lui Gvardiol. Spuneai despre faptul că cei de la United nu au foarte mare încredere în forțele lor. Ei bine, acest mei nu are încredere cât pentru toată echipa la un loc. Un fotbalist foarte tânăr, dar cu o încredere fantastică în ceea ce poate face. Un jucător excelent la mijloc pe care United l-a descoperit. Seamănă cu Bellingham în primul an la Dortmund, poate și în ultimul an la Birmingham. Nu-l vedea nimeni, era în Championship, jucat titular la 16 ani, la o echipă care voia să promoveze. Oricum, Bellingham a fost la un moment dat la un pas să vină la United, așa cum au fost discuții cu Grealish, așa cum au fost discuții cu Haaland și cu mulți alți jucători care au scris istorie la alte cluburi și de multe ori împotriva lui
Manchester United. Dar asta e o chestiune care vizează conducerea. Să-l vedem în tribună și pe Sir Jim Ratcliffe. Dacă n-ar fi fost De Bruyne la City, probabil Bellingham era acum jucătorul celor de la Manchester City. Dar e greu să-i iei locul celui mai bun, probabil celui mai bun fotbalist de la City, celui mai influent om de la mijlocul terenului, Kevin De Bruyne. Spuneai despre City că e în top 3 la cele mai puține accidentări. A lipsit totuși Haaland destul de mult timp, puține, dar importante. Și pare că nu e în forma din sezonul trecut, atacantul norvegian, care nici n-a mai marcat atât de multe goluri și jocul lui n-a mai fost la același nivel. Iată o minge care șterge brațul lui Gvardiol. Da, au fost măsurate, n-am acum cifrele, au fost măsurate săptămânile, spun ei, de accidentare sau etapele în care au lipsit. 22 de săptămâni a avut accidentați City în total și 21 Arsenal, deci pe acolo nimeni n-a scăpat, nimeni n-a avut sub 20. United 45, e o cifră pe care n-ai cum să o uiți. Și da, mi se pare și Bruno a fost vreo 2-3 săptămâni pe tușă. Dar dincolo de aceste situații care vin și în relaționare cu regimul de pregătire, să spunem că au fost și alte cluburi cu probleme. Brighton, da, un exemplu, ok, n-a mai prins cupele europene, dar nu s-a făcut de râs în campionat. Un Brighton care se desparte de De Zerbi și care ar putea să fie preluată și ea de McKenna, care spuneam că este dorit la Chelsea. O să mai vorbim despre asta. Am ajuns, iată, minutul 28. City încă nu a găsit drumul spre poartă. Nu au fost mari ocazii. Ambele sunt foarte bine așezate în teren. Închide spațiile foarte bine Manchester United, dar nu e un Manchester United pe care fanii să-l iubească prea tare. De la acea echipă care domina pe toată lumea în urmă cu 10-11 ani, Manchester United a ajuns o echipă care abordează această finală din postura de outsider, din postura echipei care trebuie să se așeze pe 3 linii pentru a opri acest balaur care este Manchester City. Sunt 11 meciuri directe la nivel de cupă. Nu, au fost 10, acesta este al 11-lea. Noi revedem faza de mai devreme. Cred că a fost atingerea lui Martinez. Da, în 10 meciuri directe United a câștigat de 6 ori și City de 4 ori. Vorbim de câștigat în sensul că a mers mai departe în cupă. Foarte relaxat Pep Guardiola. Bineînțeles că și pentru el este un meci foarte, foarte important. Însă în spate la Dalot, care iată joacă fundaș stânga pentru că nu are cine. Garnacho în fața golului și este Fanion ridicat. Nu, este gol valabil. Garnacho deschide scorul. Garnacho s-a uitat la arbitrul asistent, care a ținut Fanionul așa pe distanță mediană. Gol valabil. O să revedem dacă e vorba de un fault în atac sau ceva de genul ăsta. Nu protestează cei de la City. De obicei ăsta este un indiciu. Greșeală bizară, uluitoare a lui Gvardiol și iată United valorifică acest cadou. Ți-am spus acum 10 minute că seamănă prea mult meciul ăsta cu cel dintre City și Real din sferturile ligii, acel retur. Se pare că și datele corespund. Da, încă o dată momentul. Nu e... VAR-ul are treabă. Da, deci e este complicată. Plecarea lui Garnacho, mingea cade și cumva Gvardiol saltă balonul peste propriul portar. Este ceea ce trebuia să facă Alejandro Garnacho. E vina lui Ortega, e un duel pentru minge, iar el nu prea are ce căuta aici. E o eroare de comunicare. Ortega, vedem foarte bine din această imagine, nu spune nimic. Ortega nu spune nimic și nu ai ce căuta dacă ești portar și există un duel pentru minge între fundaș și atacant. Nu e locul tău acolo. Da, Gvardiol avea duelul fizic câștigat din momentul în care balonul l-a căpătat înălțime. Ortega, în momentul în care pleacă din poartă, se gândește că
Garnacho va veni pe sub el și va sufla balonul. Check complet din partea VAR-ului. Este gol valabil. Garnacho e cel care deschide scorul cu pasă decisivă a lui Gvardiol. Da, Ortega are calități incontestabile, dar se pare că luarea deciziilor, momentul în care se iasă din pasă, din poartă, nu este atul său. Aici începe nebunia. Deja Varane are o intercepție. Foden joacă aproape de Haaland. Da, meciul nu cred că se schimbă foarte tare, să știi, pentru că United își păstrează ideile. Acum ar putea fi periculos. Rashford intervine foarte bine, însă John Stones, când a apărut la Everton, era cel mai lent fundaș. Acum face sprint mai bun ca Rashford. Dar, bineînțeles, condițiile de pregătire de la City sunt de top. Sunt puțini fotbaliștii care n-au devenit mult mai buni lucrând cu Pep Guardiola. John Stones este clar unul dintre exemplele. De Foden nu știm, că el n-a jucat în altă parte. Exact. Dar oricine s-a dus. Akanji, pentru cine își amintește de juca Akanji la Borussia Dortmund, este alt fotbalist și fizic este alt jucător. Și Rodri de asemenea. Da. La Atletico nu scăpa Atletico de el dacă era acest jucător, acest Rodri. Iarăși a plecat cineva. Pasă lungă. Dalot e cel care încearcă să intercepteze. Asta pare că a pregătit United pentru acest meci. Aceste mici lungi, aceste pase care să depășească defensiva lui City. Și nu sunt fundași lenți, dar United se bazează pe cei doi sprinteri din benzi, pe Rashford și pe Garnacho. Intrați de multe ori în centru, pentru că Bruno Fernandes n-are un rol definitivat în teren în această partidă. Este cumva cel mai avansat, dar de asemenea este și cel care se apără destul de mult la aceste faze. Bernardo Silva întoarce jocul și da, City prea puține idei. Nu atacă poarta pe cât ar trebui să o facă, iar United poate profita de acest detaliu. Rashford, Dalot, Meinu. Minge recuperată de Bruno Fernandes și acum Wan-Bissaka poate pleca din nou United la atac. O centrare foarte bună. John Stones respinge. Meinu lângă Rodri. Ce duele avem aici. Dar e posibil ca Meinu în 2-3 ani să fie peste Rodri. Nu e nimic imposibil. Sau să nu fie alături de Rodri. Foarte mai bună greu ideea. de Foarte bună ideea cu mutarea lui Garnacho în dreapta. Și iată, Varane și Martinez ținuți așa la cutie. Apărarea lui United a fost cu Casemiro. Camboala s-a accidentat la un moment dat. Maguire a fost trecut Amrabat într-o vreme. Toate aceste improvizații au fost pe undeva ciudate, în condițiile în care United putea să se califice în cupele europene prin campionat. Acum, iată, avantaj în finala cupei, total împotriva tuturor predicțiilor. A mai existat o echipă în Anglia care în acest sezon a fost trasă în jos extrem de tare de accidentări. E vorba de Newcastle United, care a terminat pe locul 7, da. Dar o echipă care a prins Europa. A prins Europa, însă greu de crezut că ar fi terminat atât de jos dacă n-ar fi avut atât de mulți absenți pe parcursul întregului sezon. Spune că deja a fost contactat McKenna de către Manchester United pentru a veni în locul lui Ten Hag. Pochettino este o opțiune foarte bună, proaspăt plecat de la Chelsea. McKenna ar vrea aici. Ed Schwarz este acționarul majoritar de la Ipswich Town. Este un american care a venit special pentru a-l convinge pe McKenna să rămână la Ipswich. Și mie mi se pare ciudat să promovezi cu o echipă și apoi să pleci imediat. De regulă mai stai un sezon. Dar da, dar pare Ipswich că e genul de echipă care, așa cum a venit, așa se va întoarce. Exact cum s-a întâmplat cu toate cele 3 nou promovate. Vedem Company a promovat cu Burnley, a retrogradat imediat și acum e ca și dat antrenorului Bayern München. Bayern München, exact. Vedem atacul lui City. A fost o deviere a lui De Bruyne care a stricat faza lui Haaland după verticalizarea lui Kovacic. De la Stones în lateral la Walker.
A fost potolit un pic iureșul furibund al lui City de către United deocamdată. Până acum City nu pare deloc o echipă care să mai pornească atât de clar cu prima șansă. N-a făcut ce trebuie până acum. Prea multe pase fără să creeze pericol. Prea puțin au ajuns către poartă. Iar de aici intervine și statistica inferioară pe care a avut-o Haaland în acest sezon. Nu e neapărat vina lui, cât e vina jocului mult mai puțin direct către poartă pe care l-a avut City în această campanie. Despre Pochettino se spune că vrea să rămână în Premier League după plecarea de la Chelsea și ar fi interesat de Manchester United, amintesc cei de la Daily Standard. La Chelsea ar fi o altă variantă, Maresca, cel care a promovat-o pe Leicester City. Foarte interesant și acest lucru. Plus De Zerbi, care De Zerbi, dacă nu se mai duce la Bayern, știu exact Barcelona care e varianta. Să vedem această fază, da. Fanionul jos la Garnacho, Rashford și până la urmă se ridică Fanion. A fost un offside imens și totuși Fanionul nu a fost ridicat. Este această indicație, această recomandare a arbitrilor de tușă să ridice Fanionul în cazul unui offside clar. Aici e destul de clar din unghiul dacă l-a prins pe picior greșit, dacă l-a prins pe picior greșit, mai bine să ții această marjă de eroare decât să... Păi nu. Bayern München ar avea altceva de spus, nu? A fost, da, și reversul acestei medalii. Deci, la un offside clar, iată, supărat și Guardiola. Își descarcă nervii pe cineva, dar e clar că ar trebui să fie supărat pe echipa lui, pentru că până acum City dezamăgește. Sunt 38 de minute trecute, iar City nu arată deloc ca echipă care să-și contureze statutul de favorit în acest meci. Ok, nici United n-a impresionat, dar până acum City a lăsat de dorit. Mingea este la De Bruyne, însă execuția e ratată, dar în sfârșit o vedem și pe City deblocând un pic și acea pasă decisivă, acel serviciu care poate duce mingea către Garnacho finalizare. În dreapta, imediat face trecerea, tranziția Manchester United. Mainu! Kobbie Mainu! Omul sezonului pentru Manchester United înscrie probabil golul sezonului ca importanță. Da. Ia o gură de apă și respiră Erik ten Hag. S-ar putea să rămână pe banca lui Manchester United datorită acestui gol. Kobbie Mainu, un mijlocaș la închidere care poate juca oriunde și care apare deseori la finalizare. Lăsându-l la o parte 2-0. Lăsând la o parte finalizarea superbă a lui Mainu, pasa lui Bruno Fernandes este de super clasă. Iarăși surprinsă apărarea lui City cu aceste pătrunderi. Nu e în offside Garnacho, sunt cei mai buni jucători ai lui Manchester United. Așa s-a cernut Cita și au rămas 3. Exact cei 3 laureați podiumul la United. Garnacho, Bruno și bineînțeles Kobbie Mainu. Walker știe, în momentul ăsta știe că e gol. Dați-vă la Kyle Walker. Ortega nicio șansă, 2-0. Mainu care, pe lângă toate atributele de care are nevoie ca mijlocaș defensiv, are și finalizare. A marcat câteva goluri formidabile în acest sezon pentru Manchester United. O face și acum, dar încă o dată vreau să repet asta. Pasa lui Bruno Fernandes e una de un alt nivel. Un nivel pe care Man United nu l-a atins în ultimii ani. De acolo vine această pasă pe care o dă portughezul. Andrei, noi ne uitam pe așezări înainte de startul partidei și observam că United s-a dus așa spre margini, spre flancuri pentru superioritate. Își dublau flancurile și City cu o structură foarte solidă pe centru. Păi de pe benzi au venit problemele, sigur, primul gol după eroare individuală, dar presiunea lui Garnacho venită din bandă. Aici iarăși Garnacho
duce balonul în centru și faza curge de la dreapta spre stânga, deci nimic în zonă centrală. Vedem și reversul. Haaland nu ajunge totuși la pasa șutată a lui Kevin De Bruyne. Doar 4 minute până la pauză, golul a venit și într-un moment foarte, foarte bun pentru Manchester United. Da, apropo de faptul că ne apropiem de pauză, vă recomand de pe site-ul sport.ro. Sunt probleme mari pentru Radu Drăgușin, vedeți pe site-ul sport.ro. Așadar, ce transfer vrea să facă Tottenham la vară? Un transfer care nu-l avantajează deloc pe fundașul român. Și tot pe site-ul sport.ro vedeți declarația care poate arunca totul în aer, anunțul făcut de Xavi imediat după demiterea de la FC Barcelona. City nu a reușit să pună deloc presiune. Manchester United a avut 15 formule de fundași centrali, un alt record negativ pentru era Premier League. Aici vine recuperarea lui Bruno. Rashford așteaptă, Bruno continuă și caută poarta. Să vedem șutul. E o deviere. Foarte bine s-a întins John Stones. Wow! City a căzut complet după ce a primit golul 1, iar dacă United are un pic de inspirație, poate face 3-0 până la pauză. E clar, City nu e în meci deloc, n-a fost în meci de fapt de la început. N-au atacat deloc spațiile, nu au căutat deloc să ajungă la poartă cei de la City. Unul dintre cele mai slabe meciuri pe care City le-a făcut în acest sezon, dar spuneam, e cumva o temă pe care City a mai jucat-o, a mai produs-o și poate că este și o problemă de încredere sau o anumită teamă, deși legat de United nu înțeleg de ce ar fi o teamă, pentru că în anii trecuți rivala din oraș o mai încurcat pe City. În sezonul ăsta n-a făcut-o, 2 victorii din 2 pentru Manchester City. E un Wembley care pregătește o perioadă, se află de fapt într-o perioadă istorică extrem de fastuoasă, o perioadă de sărbătoare a fotbalului, dacă vreți. Finala FA Cup într-un context unic, derby Manchester 2 ani la rând. Apoi mâine, mi se pare că este finala barajului pentru Premier League din Championship. Peste o săptămână Leeds cu Southampton. Leeds United favorit în fața lui Southampton. Și peste o săptămână este finala Champions League, în care Jadon Sancho îl înfruntă pe Jude Bellingham. Da? Bellingham împotriva fostei echipe, împotriva lui Dortmund. Kovacic, McTominay, excelent Bruno, însă May nu este, un pic cam departe. De Bruyne, Rashford nu se poate apăra. De Bruyne continuă, Dalot cu recuperarea, să vedem unde se duce Rashford. Încă un minut. United nu are zonă liberă, deci e obligată la dribbling. McTominay este tras de Rodri. Se dă lovitura liberă până la urmă. City are nevoie de pauză, e clar acest lucru. Sir Alex lângă Sir Dave Brailsford. Îl vedem și pe Avram Glazer. Nu mai este, îți amintești meciul cu Coventry? Ratcliffe lângă Glazer, erau unul lângă altul și în primele minute, mai ales la 3-0 cu United, erau aproape umăr lângă umăr. Pe măsură ce United încasa goluri, se depărtau unul de altul așa și aproape că se uitau în direcții opuse când s-a ajuns la penaltiuri. Acum am văzut că este o doamnă între ei. N-au multe de împărțit. Ratcliffe a preluat divizia de fotbal, cum se spune, sună ciudat pentru limba română, dar el se ocupă de clubul de fotbal, partea de business și marketing a rămas a americanilor Glazer. Deci răspunde Ratcliffe, începe să construiască și ar fi o construcție foarte bună cu trofeul FA Cup, dar e mult, mult până la final. City, știm bine, poate marca 2 goluri din jumătate de fază, să spunem, nu? Meinu primește cartonașul galben după această intrare asupra lui Kevin De Bruyne. Da, e în spate, periculoasă intrarea, dar a căutat mingea tot timpul. Însă se alege cu cartonaș galben fotbalistul lui Manchester United, Kobe Meinu, cel care a făcut 2-0 mai devreme. 2 minute, cu atât se prelungește prima repriză. Meinu a jucat din iarnă la United, fusese trecut pe listă și pentru Champions League, s-a accidentat încă din startul campaniei
La 17 ani se miza pe el. Era clar încă din sezonul trecut că va fi pentru prima echipă, că va fi titular meci de meci, era greu de presupus. 2 minute suplimentare pentru prima repriză și este lovitură liberă aici pentru De Bruyne, când mai avem aproape 1 minut. Greu să te apere aici, nu și dacă ești atent sau ai comunicare. Dalot cu un Nana. E posibil ca pentru City să intervină și această autosuficiență totuși și parcă asta vedem astăzi. Deși am mai spus-o, nu e primul meci în care City arată atât de rău în această campanie. A fost surprins, a fost o eroare individuală. Nu mi se pare meciul gata. Încă o dată, lăsând gluma la o parte, City poate înscrie foarte repede, nu chiar în jumătate de fază, dacă n-a înțeles cineva gluma, dar destul de ușor poate să înscrie 2 goluri. United a avut 3-0 cu Coventry, Coventry fiind o echipă mediocră de Liga a doua. Ok, a intervenit acolo o anumită relaxare, dar Coventry a întors practic 3-4, a rămas 3-3 cu VAR-ul și așa mai departe, iar la penaltiuri Manchester United s-a calificat. Când revine Coventry de la 0-3, de ce să nu revină City de la 0-2, dacă judecăm astfel? Vedem după ce se întâmplă. Este 2-0 pentru Manchester United. Garnacho și Meinu sunt cei care o aduc în avantaj pe echipa lui Ten Hag. Noi vom reveni peste